Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou, suntem față în față cu dumneavoastră, cu o nouă emisiune și bineînțeles cu un nou invitat. Așa că îi spunem un venit prietenului nostru, pastorul Sorin Cigher. Sorin, bine ai venit la noi în emisiune. Mulțumesc, Vasile, pentru invitație. Mă bucur să te văd. Chiar dacă e pandemie, ne vedem așa, prin intermediul tehnologiei. Mă bucur mult să te văd și să putem discuta astăzi. Slavă Domnului! Și noi ne bucurăm aici în studio. Așteptăm momentul acela în care putem sta față în față, când ne vei vizita chiar aici, în studioul Prodoces, unde să putem filma și face practic acea socializare așa cum trebuie, față în față. Dar până atunci suntem nevoiți să ne folosim de uneltele acestea și să apelăm la tehnologie, astfel încât, până la urmă, cuvântul lui Dumnezeu să fie promovat până la marginile pământului. Sorin, astăzi te provoc la o discuție, a spune eu, destul de interesantă, și am pus așa un titlu provocator. I-am dat numele de Iisus Hristos, Domnul Iisus Hristos, între Ierusalim și inima omului. De ce am făcut lucrul acesta? Din simplu motiv, pentru că ieri, Duminica Florilor, toată creștinătatea este europeană, a sărbătorit intrarea Domnului în Ierusalim, da? Și ne-am bucurat de o zi frumoasă, o zi în care ne-am adus aminte de modul în care Domnul Hristos a intrat ca împărat în Cetatea Sfântă. Pe de altă parte, știm că Domnul Iisus Hristos îi dorește mai mult să intre în inimile noastre și, bineînțeles, la fel, ca Domn și Mântuitor, ca împărat. Și aș vrea să facem o paralelă între cele două evenimente, pentru că săptămâna aceasta vom face mai multe emisiuni care au ca punct de plecare Săptămâna Mare, mai multe teme din Săptămâna Mare și, bineînțeles, astăzi vom discuta în mod generic de ceea ce înseamnă intrarea Domnului Iisus în Ierusalim, ceea ce se întâmplă și mai mult de intrarea Domnului Iisus în inimile noastre. Există vreo asemănare? Se mai poate face lucrul acesta astăzi? A fost doar un eveniment trecut fără impact astăzi? Ceea ce a făcut Domnul Hristos în Ierusalim poate face și inimile noastre? Sunt multe lucruri despre care am putea vorbi, de aceea te-am ales pe tine să fii interlocutorul meu în seara aceasta. Așa că hai să începem de la titlu. Cum ți se pare titlul mai întâi? În primul rând, le luăm pe rând, așa, Iisus Hristos, care ar trebui să fie centrul sărbătorii, între Ierusalim și inima omului. Și atunci ar trebui cumva să facem această paralelă a omului, cum arată Ierusalimul și cum arată inima omului. Cum intră Hristos în Ierusalim, cum intră Hristos în inima noastră. Sigur, cred că și astăzi Domnul Iisus Hristos intră în inima omului și face curățenie în inima omului și scoate biciul și îi nevoie uneori să facă exact ce a făcut în Ierusalim, în templu atunci. Acum haideți să reluăm puțin ideea despre Ierusalim. Noi știm foarte bine că în Ierusalim, mai ales în perioada aceasta, se întâmplă ceva, noi sărbătorim un eveniment important. Parcă toate camerele de luat vedere sunt îndreptate spre Ierusalim. Toată presa din lume, făcând paralelă, este îndreptată acolo. Toți reporterii din lumea asta se uită la ce se întâmplă acolo. Mai mult decât atât, am putea spune că probabil astăzi vom vorbi mai mult metaforic despre Ierusalim. Gândiți-vă că cerul privește la Ierusalim. Iadul privește la Ierusalim. Tot ce se întâmplă, se întâmplă în Ierusalim. Un eveniment așteptat de multă vreme, de mii de ani, evenimentul acesta din Săptămâna Mare și este cel mai fierbinte loc din universul acesta. Și punctul culminant este Golgota, este crucea. Este crucea, locul acolo unde se întâmplă ceva cu totul și cu totul special.
Practic, spre acolo se îndreaptă Hristos și avem în Scriptură și-a îndreptat ochii spre Ierusalim și a îndreptat ochii spre cruce. Ăsta era, de fapt, traseul lui. Acolo a vrut Domnul Iisus să ajungă și, sigur, până acolo a fost nevoie să vină din cer, să se nască în Betleem, a fost nevoie să crească, să fie anonim până la 30 de ani, a fost nevoie să meargă să se boteze, a fost nevoie să iasă în public după aceea formându-și echipa de ucenici și mai apoi să se strângă în săptămâna mare și evenimentele să se concentreze aici în săptămâna aceasta mare. Și sigur, culminând cu Vinerea Mare, când Domnul Iisus Hristos moare pe cruce. Dar până aici, Domnul Iisus face câteva lucruri importante, importante, semnificative pentru noi. Și dacă ar fi să facem paralela aceasta între Ierusalim și inima omului, acum noi știm foarte bine că Ierusalimul se împarte în cartiere. Am fost de două ori acolo, probabil ai fost și tu și au fost și alți ascultători. Și au învățat de la ghid că sunt cartiere, sunt cartiere interesante. E cartierul musulman, e cartierul creștin, e cartierul armenesc, este cartierul evreiesc și a mai fost un cartier marocan. Deci patru sunt ele, dar și al cincilea se vorbește de un cartier mic, așa mai nebăgat în seamă. Și dacă ar fi să facem paralela aceasta cu Ierusalimul împărțit pe cartiere, Ierusalimul de astăzi, pe cartiere, așa ar fi și inima noastră, împărțită în domenii, în departamente, în zone. Și sigur, când intră Hristos în inima noastră, ar fi de folos și de dorit să intre în toate cartierele din inima noastră, în toate departamentele, în toate cămărusele noastre. În momentul în care bate Hristos la ușa inimii noastre, ne deschidem inima, s-ar putea să deschidem un cartier, s-ar putea să lăsăm pe Hristos să deschidă, să intre doar într-un cartier și în celelalte să nu aibă acces. Aici e marea problemă. Și sigur, discutând acum la figurat, cei care ați fost acolo ați văzut că este acea Via Dolorosa. Via Dolorosa. Ce e astăzi în Via Dolorosa? Este multă bișniță, mult comerț, nu vezi nimic spiritual. Și știm foarte bine că și Via Dolorosa e împărțită așa, traseele sigur se împart încă din Via Dolorosa. Dar ce se află pe Via Dolorosa? Ce se află pe străzile respective? Mult comerț, multă afacere, multă bișniță, multă înșelăciune, multă idolatrie, mult păgânism, multe lucruri care n-au de-a face cu realitatea spirituală. Mai mult decât atât, Hristos intră în templu, intră în locul sfânt, care era de fapt destinat să fie sfânt. În locul acela Domnul Iisus intră și ce găsește în locul sfânt? Găsește tot așa, schimbător de bani, găsește comerț, găsește oameni interesați mai mult de bunăstarea zilnică. Eu cred că erau mulți comercianți în locul acela care nu știau de sărbătoare, nu știau ce de Hristos, nu știau cu siguranță, dar cred că erau interesați, veneau probabil de la kilometri întregi să-și vândă produsele, să-și vândă animalele, să-și vândă porumbeii. Era miros de animale acolo, era gălăgie de multe galițe din astea acolo. Era și sunetul acela al banului, schimbătorii de bani. Deci totul s-a rezumat la interes personal, la prosperitate de moment. Asta s-a întâmplat în templu. Dincolo de asta, Domnul Iisus Hristos stă, înainte de a intra, stă deoparte și privește la Ierusalim. Privește la Ierusalim și ce vede acolo? Vede cu anticipare ce se va întâmpla, ce se va întâmpla peste câțiva ani, peste patru decenii, cu acel oraș. Și Domnul Iisus plânge. Evanghelistul Luca prezintă aceste lacrime ale Domnului Iisus pentru cetate. Dar cred că Domnul Iisus nu plânge că nu le-a mers afacerile, Nu a plâns Domnul Iisus că a venit pandemia. Nu cred că pentru asta plânge Domnul Iisus că
evreul s-a certat cu nu știu care. Nu pentru asta plânge Domnul Iisus. Nu plânge că, am spus, economia s-a dus. Nu plânge pentru că împărat este nu știu care. Nu plânge că Irod e la frâiele țării. Nu plânge pentru asta Mântuitorul. Nu plânge pentru partea materială și economică. Plânge pentru partea spirituală. Și sunt niște lacrimi ale Mântuitorului în ziua de flori, lacrimi pentru Ierusalim, pentru omul din Ierusalim, omul care este în cetatea respectivă și respinge și refuză îndurarea Domnului. Și acum, dacă ar fi să le împachetăm și să vorbim despre aceste cartiere ale sufletului nostru, despre cartierele din inima noastră, forțez puțin ideea aceasta de cartiere, dar făcând paralel aceasta, zone. Despre inima omului. Cum este inima omului? Acum, inima omului este desnădăjduit de rea, este înșelătoare. Toți care suntem prezenți și cei absenți, avem inima noastră care este atât de instabilă. Cred că Domnul Iisus Hristos se uită în inima noastră și are motive să plângă. Cred că Domnul Iisus Hristos are de ce să plângă privindu-mi inima, care este de atâtea ori desnădăjduit de rea, de atâtea ori înșelătoare, cu interese personale, cu alte aspecte, să zic așa, egoiste. Și are Domnul Iisus Hristos motive să plângă. El vrea să vină, El face pasul acesta, observați, El intră în Ierusalim, El face, nu așteaptă ca oamenii să vină, să se întâlnească în pădure cu El, să se întâlnească pe muntele măslinilor, nu așteaptă, nu le spune, haideți voi că am o conferință undeva pe munte, să stăm aici să vă mustru un pic. Nu. Domnul Iisus face pasul acesta, El se duce spre, El caută omul, El se duce în Ierusalim, El caută templu, El face pasul acesta, El constată starea deplorabilă a omului. Domnul Iisus constată că lucrurile nu sunt bune. El încearcă să facă ordine acolo, El pune lucrurile sau vrea să le pună în ordinea pentru care templul a fost creat. Și m-am gândit, chiar și ieri am vorbit despre acest lucru. Imaginați-vă că aveți o casă părintească undeva la țară și sunteți moștenitori acelei case și un prieten vine și vă cere casa respectivă să locuiască, nu are unde să stea cu familia. Și așa, vă deschideți inima, îi lăsați casa, să aibă grijă de ea, fără să plătească chirie, își plătește doar utilitățile. Și după câteva vreme, te duci în satul acela și vrei să-ți vezi casa părintească, ți-e dor de locurile unde ai crescut. Și la un moment dat te apropii de casă și vezi acolo numai fum de mici, distracție, hărmălaie, discotecă și plină curtea de oameni, distrându-se, bând, făcând alte lucruri. Și intri și te sperii de ceea ce vezi. Iei coada de mătură și îi scoți pe toți afară și să spui plecați și îl chem și pe ăla care, în care ai avut încredere și te-ai dus, l-ai lăsat să stea în casă părintească. Și îl întrebi, păi nu-ți e rușine, cum ai putut să profiți de bunătatea mea? Te-am lăsat să stai, să ai grijă de casa asta. Și așa ai făcut, ți-ai adunat toți prietenii și mi-ai stricat casa, te-ai destrăbălat în locul unde am crescut. Ieși afară, hai! Și îl scoți afară cu tot cu familie și îl scoți din casa părintească. Chiar dacă sună puțin exagerat, cam așa s-a întâmplat. Domnul Iisus se duce în templu și cumva ia biciul și le spune, măi, nu-mi vii rușine! V-am dat o casă, casa tatălui meu și voi v-ați bătut joc de casa tatălui meu, ieșiți afară, n-aveți ce căuta în locul acesta. Domnul Iisus își protejează cumva proprietatea și asta o face, Domnul Iisus face lucrul acesta. Și începe să facă curățenie așa de sărbători, face curățenie și ia biciu și face curățenie Mântuitorul în locul sfânt. Știi care e problema? Noi suntem în stare de orice, vorbim de inima omului. Cum arată inima omului? Mai ales în ziua de sărbătoare, sigur, formalistă. Inima e formalistă. Deci inima omului este formalistă, exact cum au fost oamenii în Ierusalim, formaliști. Erau mulți fățarnici, mulți duplicitari. Așa a fost atunci, așa este și astăzi, așa e inima omului.
mai ales în zi de sărbătoare, formalismul este în floare. Avem și expresia aceasta, mă duc și la Paști și la Crăciun la biserică. Deci oamenii vin la biserică la Paști, bisericii noastre sunt pline la Paști. Și îi spunea odată Erwin Lutzer, zicea, niciodată să nu iei de bun numărul membrilor tăi numărându-i în ziua de sărbătoare. Adică nu poți să faci statistica celor care frecventează biserica în zi de sărbătoare, mai ales în ziua de Paște. Oamenii vin interesați. Cam asta s-a întâmplat în Ierusalim. Forfotaia mare în Ierusalim în ziua de sărbătoare, în ziua pascală, în preajma sărbătorilor pascale. Cam așa e și inima omului. Formalism, interese personale, să ne atingem scopul. Ei s-au dus acolo pentru că așa spunea tradiția. Conform tradiției, mergem pentru că așa dă bine. Ce o să zică vecina, ce o să zică vecinul dacă eu nu mă duc la sărbătoare anul ăsta? Ce am pățit? Ce am făcut? Atunci mă duc, indiferent ce se întâmplă, mă duc și eu, depun eforturi, îmi cumpăr cumva, cumpăr îndurarea Domnului. Să vadă Domnul că și eu sunt om religios, să vadă, nu sunt chiar așa de păgân. Atunci omul se duce și este o impresie falsă. Se duce în ziua de sărbătoare la Ierusalim. Asta se întâmplă și astăzi. Deci inima omului este desnădăjduit de rea. În ziua de sărbătoare, Domnul ne-a dat florile și noi i-am dat spinii. Noi știm să smulgem florile din trandafir și să rămânem doar cu bățul acela cu spini. Asta știm să facem și mai mult decât atât, avem și inventivitate. Suntem și deștepți. În inima noastră se nasc multe, multe lucruri ciudate și știm să facem coroana de spini și să o punem adânc pe cap. Domnul Iisus. Hristos ne dă florile. Noi le transformăm florile acestea în spini și oferim spini. Domnul vrea să fim oamenii cu osanale, să îl lăudăm pe Domnul. Pentru asta am fost creați. Și ce facem noi? În inima noastră este huiduiala aceasta, este acuzație. Hristos ne vrea oameni cu osanale să avem un limbaj al binecuvântărilor. Noi ne transformăm în oameni plin de huiduiel, așa, meeting-ul, este câte un lider, însă așa cu gura mare și zvornicul acesta vine și împânzește și agită spiritele. Dar asta știe să facă omul, mai ales în zi de sărbătoare. Ce face? Domnul ne-a făcut și ne-a chemat să fim oameni credincioși. În ziua de sărbătoare ce facem? Noi trădăm. Și m-am gândit despre... M-am gândit la cei doi ucenici. Din 12 ucenici, 10 au tăcut și 2 au vorbit. 10 au tăcut, n-au zis nimic, au amuțit. 2 au vorbit și au vorbit prostii amândoi. Unul care spune adevărul și îl trădează pe Hristos și nu se pocăiește, ce spune? Vi-l voi arăta care este, acela pe care îl voi săruta. Spune adevărul, hai că ăsta e. Spune un adevăr, dar nu se mai pocăiește niciodată. Trădarea este în inima lui și dă pe gură ceea ce are în inima. Și al doilea este Petru, care și el nu spune adevărul, el minte. Să mă ferească Domnul și să și blastămă că nu l-a văzut. Eu să-l văd de 3 ori. Nu l-am văzut, domnule, cum să-l, nu-l cunosc. Dar și vorba ta, de hainele tale te dau de gol. Vezi, umblarea ta. Nu, Doamne, eu nu se poate să fi fost vreodată cu omul ăsta. Nu-l cunosc, îmi pare rău. Și s-a dezis, spunând o minciună despre Domnul Iisus. Și bineînțeles știm foarte bine că în săptămâna mare acest Petru, sfânt care minte, se pocăiește și Domnul sigur îl reabilitează. Celălalt nu se mai pocăiește. 2 vorbesc și vorbesc prostii, iar 10 au tăcut. Și în săptămâna mare este o săptămână a contrastelor, că asta e inima omului. Inima omului este ciudată, e plină de trădare. De acum tu, care ești ascultător, de câte ori l-ai mințit pe Domnul, de câte ori l-ai trădat, de câte ori ai spus una și ai făcut alta. Și eu am scris carte despre minciuna costumul de duminică și am studiat puțin să văd aspectele acestea ale minciunii în contextul religios. Și oamenii mint
din păcate, și nu e tema emisiunii, poate o dată să vorbim despre minciuna. Cu mare drag, mi-am adus aminte de cartea pe care ai scris-o și într-adevăr. Mergem puțin mai adânc în discuția noastră și mă gândesc la câteva din întâmplările din săptămâna aceasta. Una dintre ele este atunci când te întâlnește cu autoritățile și este întrebat dacă e bine să plătească cezarului bir sau nu. Bineînțeles, este o capcană și răspunsul Domnului Hristos este foarte, foarte, să spunem, neașteptat pentru cei de acolo, mai ales că în contextul în care erau, poporul suferea, era sub dominația romană, doreau să se elibereze, aveau tot felul răzbucniri dintre acestea, răbufniri din revoluționare, încercau să scape de dominația aceasta, duceau o luptă de gherilă de fapt, dar de obicei pierdeau pentru că armata romană era mult, mult mai puternică. Ei, aici se referă la bir și pentru cei de acolo a fost o mare dezamăgire să afle că Domnul Hristos le-a spus să plătească birului, să plătească cezarului ce este al cezarului și de asemenea, bineînțeles, lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Ce părere ai? Nu cred că Domnul Iisus vreodată se contrazice. În Romani spune că nu este stăpânire pe care el să nu o fi încuvințat, să o fi pus. Deci nu este. Toate stăpânirile sunt așezate de Dumnezeu. Sigur, vorbim de inima omului, inima noastră, inima ascultătorului, inima mea, inima ta. Sigur, îți spune să folosești scurtătura. Dacă s-ar putea să nu plătești amenda, dacă s-ar putea să impozitele să fie mai mici, dacă am putea face cumva să nu declarăm ceea ce câștigăm, dacă am putea să folosim varianta cea mai scurtă, ar fi cel mai bine. Deci în inima noastră, pentru că plecăm de la ideea că inima este înșelătoare, cam asta este atitudinea noastră. Să primim mult și să facem puțin, să oferim puțin. Cred că Domnul Iisus vorbește despre inimă, că din prisosul inimii vorbește gura, că în inima noastră se cuibăresc toate, că din inimă ies toate izvoarele cutare, din inimă iese egoismul, din inimă este înșelătoria, zgârcenia și așa mai departe. Ce vrea să spună Domnul Iisus este următorul lucru. Cine este credincios în cele mai mici lucruri, este credincios și în cele mari. Începe să fii credincios în lucrurile mărunte, în lucrurile mici. Începe să fii un ascultător de legile, chiar dacă nu-ți plac, legile statului. Dacă legea este dată într-un fel, chiar dacă nu îmi convine mie ce culoare politică e la conducere, nu-i treaba mea. Treaba mea e să mă supun. Întotdeauna credincioșii, chiar dacă aveau motive să se revolte, nu s-au revoltat. Credincioșul autentic nu se revoltă, nu ridică degetul împotriva autorităților, să spună, nu iese. Cred că un creștin autentic nu iese cu steagul și iese în față la miting și să spună jos cu tare, jos cu tare. Nu cred că Dumnezeu ne-a chemat la această înjosire. Chiar dacă unii sunt pro-meeting și nu mă interesează, nu. Am ieșit cu atunci când a fost cu Botnariu sau alte chestii legate de referendum sau altceva, dar nu să dăm guvernul sau să-l punem, pentru că Biblia spune că toate orânduirile sunt puse de Dumnezeu, inclusiv birul pentru Cezar. Chiar dacă nu-mi convine, chiar dacă Cezar este păgân, chiar dacă legea este făcută de niște oameni care n-au nimic de a face cu Dumnezeu, eu cred că trebuie să mă supun. Și când Domnul Iisus spune, dați cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu, are de-a face cu inima noastră. Nu cu atât de mult cu banii noștri, cât cu inima noastră. Pentru că dacă inima e curată, celelalte lucruri vin de la sine. Dacă inima e murdară și inima este necurățită de Hristos, dacă n-a trecut Hristos prin Ierusalim cu biciu,
Dacă n-a trecut Hristos să facă ordine și să scoată compromisul și corupția din templul nostru, dacă n-a intrat Hristos, inima noastră rămâne tot murdară, inima noastră rămâne doar văruit așa de sărbători la suprafață, însă în inima noastră există păcat și până nu vine Hristos, asta de fapt e frumusețea sărbătorilor, vine Hristos și totul se transformă, totul e schimbat și în acel Ierusalim al morții până în Vinerea Mare, acel Ierusalim este transformat în sărbătoarea aceasta învierii, în înnoirea aceasta pe care numai unul singur o poate produce. Numai un om poate să, numai Hristos, omul Iisus Hristos, poate să transforme cu adevărat Ierusalimul nostru. Numai Iisus Hristos poate să schimbe mintea noastră, să schimbe gândirea noastră, să schimbe inima noastră. Eu cred că dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Toate cele vechi s-au dus. Iată că totul este nou. Înnoirea pe care o produce Hristos. Noi nu vorbim de o îmbunătățire a vieții. Nu vorbim că credinciosul trebuie să fie mai bun de Paștele ăsta. Și este și un cântec. Ești creștin doar la Crăciun sau tot anul ești? Ești creștin doar la Paști? Ești creștin doar acum că te uiți la răstignire, te uiți la ce s-a întâmplat în Săptămâna Mare și ești sensibilizat și vrei să fii doar acum un om mai sensibil, mai darnic, mai implicat social, mai cu inima deschisă? Sau este toată perioada aceasta și nu te ia prin surprindere, nu te șochează sărbătoarea aceasta, ci îi mulțumești lui Dumnezeu pentru că Fiul Său a intrat în Ierusalim, nu pentru El, nu a intrat să fie încoronat Iisus. N-a intrat El să, că, hai să fim realiști, dă doi bani Domnul pe coroana făcută de ucenici sau de nu știu care, aia de flori. Sau crezi că chiar atât de mult l-a interesat pe Domnul Iisus, l-au interesat hainele pe care le-au pus sau a ținut cont de la ce firmă e haina respectivă? Hai să fim serioși, nu îl interesează pe Domnul Iisus aspectele acestea care pentru noi sunt foarte importante, zicem noi. Nu ce faci pentru Iisus e atât de important cât cum îl privești pe Hristos. Cine este Iisus pentru mine și pentru tine? Cine este Iisus? Este Iisus acela care vine în Ierusalim pentru mine? Este Hristosul acela care e pasionat să meargă la cruce pentru păcatele mele, să mă reabiliteze, să mă reformeze și să mă repună într-o relație pierdută cu Tatăl? Dacă am analizat viața mea în sensul acesta, în termenii aceștia, dacă cred că în Ierusalim vine Hristos, mă caută El, dacă în Ierusalim, în toate acele cartiere, cum am spus, indiferent că nu e unul mai bun decât altul, să nu credeți că acel cartier musulman e mai rău decât ăla creștin sau ăla armenesc sau ăla evresc. Toate sunt la fel, doar că sunt părțite așa, exact cum am zis despre inima omului. Nu cred că este vreo diferență între ele, ci toți sunt la fel, toți oamenii sunt la fel, toți avem hibele noastre, avem capriciile noastre, avem inima noastră pătată de sânge, precum au fost pătate mâinile lui Pilat. Dar vestea bună este că Iisus Hristos se duce în Ierusalim, mă caută El, face ordine, plânge pentru starea mea, că starea mea este de plâns. Și chiar am scris ceva, că dacă Iisus a ajuns să plângă, într-adevăr, suntem de plâns. Am ajuns într-o situație în care, într-adevăr, să fim de plâns. Când plânge Fiul lui Dumnezeu, din cauza inimii mele, din cauza inimii împietrite, din cauza refuzului, din cauza încăpățânării mele, din cauza încercării mele de a merge pe scurtătură, și plânge Iisus. Dacă tot vorbim de săptămâna aceasta a patimilor, există o categorie de oameni care încearcă să se asemene puțin cu tâlharul de pe cruce. Oameni care așteaptă până în ultima vreme să se întâlnească cu Domnul Hristos, ca Domnul Hristos să intre în inimă. Acum, tâlharul de pe cruce a fost un om fericit, cel care într-adevăr l-a recunoscut ca Domn și Mântuitor, da, om fără păcat. Și într-adevăr, Domnul Hristos și-a ținut promisiunea. Celălalt, dimpotrivă, s-a dus în iadul cel veșnic.
Sunt și astăzi oameni care amână relația aceasta cu Domnul Hristos. Noi știm că nu ne putem poziționa decât pro sau contra, îl acceptăm sau îl negăm. Dar amânarea a spune că, din potrivă, nu ne face niciun beneficiu, ci chiar ne produce mai multă boală, mai mult necaz, mai multă întristare și, de ce nu, chiar mai mult păcat în viețile noastre. Cum vezi tu lucrurile astea, Sorin, acei oameni care, cum îi vezi tu starea aceasta, cum îi vezi tu pe oamenii aceștia care încearcă să tot amâne, știu ce au de făcut și tot amână ca Domnul Hristos să intre în inima lor? Cred că nu a ajuns cuțitul la os, nu simt focul la călcâi, nu conștientizează că sunt păcătoși, nu realizează că sunt răi, se văd buni, se văd oameni nu chiar foarte păcătoși și sunt creștini, sunt credincioși care e bine și așa, e bine oricum. Nu, și nu chiar nu le pasă de veșnicie. Probabil se gândesc că moartea nu e la o aruncătură de băți. Se gândesc că moartea undeva e după 80 de ani, 90 de ani și atunci se vor întoarce și ei. Și Domnul nu va fi atât de rău să nu le dea lor un har special. Cert este că viața este imprevizibilă, viața e scurtă. Oricând, la orice oră, în orice clipă putem pleca, se poate întrerupe firul vieții. Și dacă conștientizăm urgența aceasta a întoarcerii, exact cum a fost tâlharul înțelept, el a prins momentul și a prins ideea și a spus: îmi place cum gândești, îmi place ce îmi povestești, îmi place despre ce spui, îmi plac cuvintele tale, aș vrea astăzi urgența, astăzi vreau să fiu și eu cu tine, astăzi aș vrea să îmi promiți ceva, aș vrea să-ți aduci aminte de mine că eu, sigur, am făcut multe la viață, probabil ar fi spus tâlharul, nu cunoaștem dialogul, nu știm dialogul. Unii spun că a fost o întâlnire înainte, altcineva și în tradiție se spune că în noaptea de dinaintea răstignirii, în perioada aceea, au fost toți trei închiși împreună, spune o tradiție, și Domnul Iisus l-ar fi evangelizat acolo și, de fapt, finalul deciziei pe cruce a fost atunci când, ca o concluzie, adu-ți aminte, Doamne, de mine când vei veni în împărăția ta. Nu știm cât e de reală sau nu, dar da, ne prinde bine oarecum această interpretare, să zic, această tradiție. Dacă este tradiție, dă bine, să zic așa, și se potrivește foarte bine. Dar nu asta contează. Contează că omul acesta vine la un moment dat și spune: nu vreau să pierd veșnicia, nu vreau să pierd trenul. E ultima stație, ultima chemare, ultimul apel și vreau să urc în trenul acesta. Vreau să prind și eu această ocazie. Din păcate, foarte mulți într-o zi se vor ghera pe ochi și vor spune: puteam să fiu, puteam să am și eu, puteam să ajung și eu acolo și este prea târziu. Din cauza ignoranței, din cauza acestui refuz, din cauza faptului că inima omului este prea bună, din cauza aceasta omul nu se vede în situația urgentă. Eu le spun multora cu care vorbesc, le spun așa: imaginați-vă că sunteți într-o groapă plină de mocile până la gât. Și mocile aia crește și te neci și vezi cu pași repezi așa cum se ridică nivelul acela al mocilei și te neci până te acoperi și nu poți să faci nimic. Și dai din mâini și din picioare și vrei să scapi și nu poți să scapi. Încă probabil mulți nu au ajuns în situația asta să se vadă în mocirea păcatului, să se vadă apăsați în conștiință de păcat. Atunci le spun așa: cineva din exterior a venit și ți-a spus: hai, ridică-te, uite, îți dau o frânghie. Și încerci să te ridici, dar nu poți. Hai, vino, fă cu tare, fă niște exerciții și poate reușești să ieși din groapa asta. Și nu reușești. Însă unul singur a venit
și nu a venit de pe margine să spună ce să faci, a venit unul singur, a coborât cu tine mocirlă, s-a murdărit și el în mocirlă aceea, s-a făcut om fără păcat, acum să nu creadă cineva că a păcătuit Iisus, dar s-a făcut om, a luat asupra lui mocirlă noastră și ne-a ridicat. Și ne-a ridicat, ne-a scos din groapă. Păi acum să fii fără minte, să dai cu piciorul în această ocazie, în această ofertă a lui Iisus. Păi asta s-a întâmplat de fapt în sărbătoare. A venit, a coborât în mocirlă cu noi, ne-a ridicat, ne-a spălat și ne-a pus picioarele pe stângă, spune Salmistul, și acum du-te înainte, că ăsta e drumul, dar nu e singur, ești cu mine. Păi să fii fără minte, să fii orb, să nu vezi aceste beneficii, acest har din partea Domnului. Asta înseamnă de fapt sărbătoare. A coborât Iisus la noi, a venit la noi, s-a urcat pe cruce pentru noi, s-a dus la Golgota, a stat pe cruce pentru păcatele noastre, a luat păcatele noastre asupra Lui. Că noi nu puteam să le ducem, nu puteam să le rezolvăm, nu puteam, oricâți berbeci tăiam și oricâte oi sacrificam, nu puteam să rezolvăm păcatele noastre. Unul singur a putut prin moartea la cruce. A murit Iisus Hristos. Pentru asta am spus la început că toate flash-urile, toate aparatele de filmat sunt îndreptate spre cruce. Toți se uitau cu ochii pironiți spre cruce, că acolo, în centrul acela, între cele două cruci, era Fiul lui Dumnezeu, era Iisus Hristos. A murit pentru păcatele noastre. Singurul în lumea aceasta care ne poate ierta este Iisus Hristos. Nu-i nimeni altul în lumea asta. Noi asta sărbătorim. Asta înseamnă reabilitarea inimii noastre. Și când conștientizez că Iisus s-a dus în Ierusalim pentru mine, s-a dus să-mi curățească viața, s-a dus să mă fac un om nou, când înțeleg că a stat pe cruce pentru mine, pentru păcatele mele, viața mea e schimbată. Mi-am dat, practic, e un schimb, un transfer aici. Păcatele mele au fost luate asupra lui și el mi-a dat neprihănirea lui. Și a fost un schimb. Și când a spus, s-a isprăvit, adică transferul acesta s-a realizat ca la bancă. Când se face procesul acesta și spune, da, transferul a avut loc cu succes. Tranzacția a avut loc cu succes. Asta s-a întâmplat la cruce. A fost un proces de tranzacționare. Tranzacția aceasta s-a realizat cu succes. Asta s-a întâmplat pentru inima mea și eu sunt bucuros astăzi că mi-a luat Iisus păcatele. Ce poate fi mai bine, mai bun în lumea asta când știi că ești un om liber? Hristos ți-a luat păcatele. Ești un om nou. Asta s-a întâmplat în Săptămâna Mare, în Vinerea Mare. S-a întâmplat că Fiul lui Dumnezeu mi-a luat tot ceea ce n-am putut eu duce. Că n-am putut, gâfâiam cu păcatele mele. Și a venit Iisus și m-a făcut un om liber. Asta s-a întâmplat în Săptămâna Mare. M-a eliberat de toate mizeriile templului meu. Și asta face Iisus când vine El în Ierusalim. Slavă Domnului! Foarte bine! Mă bucur că am clarificat și problema aceasta și ne apropiem de încheiere și înainte de a face lucrul acesta, aș vrea să încheiem cu un mesaj de încurajare, de chemare, pentru că urmează o săptămână plină de servicii divine, de slujbe, de versete, de transmisii live, de încurajări. E o săptămână cu adevărat aglomerată din punct de vedere al activității creștinului. Și apoi, bineînțeles, duminică vom sărbători cu toții încă o dată învierea Domnului. Suntem în pandemie, încă suntem în niște condiții speciale, dar totuși, față de anul trecut, am spune că suntem puțin mai bine. Putem să ne întâlnim și cel puțin putem să stăm de vorbă unii cu alții, așa, distanțați și să ne bucurăm de această înviere. Aș vrea să te rog să închei cu un cuvânt, un verset, un pasaj din Sfânta Scriptură, un gând pe care îl ai pentru toți cei care săptămâna aceasta vor sărbători și pentru toți care poate nu sunt creștini și n-au o relație cu Domnul Hristos, astfel încât sărbătoarea aceasta să fie un prilej de întoarcere la Dumnezeu, de întâlnire față în față cu Domnul Hristos și, bineînțeles, de a face pasul acela. Dumnezeu a făcut un pas către noi, l-a trimis pe Fiul Său, dar și noi trebuie să facem pasul acela al acceptării către Dumnezeu. Vorbim de Ierusalim. Ierusalimul a fost înconjurat cu un zid, cu mai multe porți.
are mai multe porți, de la poarta cea nouă, poarta Damascului, poarta lui Irod, poarta leilor, poarta gunoiului, poarta tăbăcarilor, poarta Sionului, poarta Iafa, poarta de aur. Erau mai multe porți. Astăzi câteva porți sunt deschise, dar foarte interesant, poarta de aur a fost sigilată. Deci poarta de aur este, poarta principală este sigilată. Dar degeaba celelalte porți deschise, dacă poarta principală, poarta importantă este sigilată. Degeaba ești un creștin care ți-ai deschis doar buzunarul acum și dai la colectă mai mult, probabil, sau dai că de sărbători vrei să fii bun. Degeaba încerci să fii, așa cum am spus, un filantrop de excepție în perioada asta. Degeaba mergi și faci anumite procesiuni. Degeaba aștepți lumânarea de la Ierusalim și s-o prins și ți-ai liniștit conștiința că în sărbătoare așa e tradiția și așa trebuie să faci. Degeaba ai anumite porți deschise și lasă să intre dacă pe poarta principală, poarta inimii tale, n-a intrat Iisus Hristos. Dacă poarta de aur este sigilată, dacă este închisă. Sfatul meu de sărbători este: deschideți inima, deschideți poarta principală, lasă-l pe împăratul să intre acolo, el face reabilitarea, el face curățenia, el moare pe cruce, mulțumește că a murit pe cruce pentru păcatele tale, fii recunoscător că nimeni nu este ca el în lumea aceasta, ci singurul care este interesat de binele tău și binele meu este Iisus Hristos. Și apoi să te bucuri de ziua învierii. Este biruința, este acel om, Iisus Hristos, care a fost băgat în mormânt. Pentru unii a fost doar om, pentru noi este Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Este om adevărat din om adevărat și Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Dumnezeu Tatăl l-a sculat din morți și a înviat. Și versetul din Luca 24 cu 6 spune așa: nu este aici, a înviat. Hristos a înviat. Asta e vestea bună. Așa se termină, așa se încheie săptămâna aceasta. Chiar dacă am intrat în săptămâna lacrimilor, săptămâna se încheie cu mesajul: nu este aici, a înviat. Învierea Domnului Iisus Hristos îmi garantează mie divinitatea, îmi garantează promisiunile, îmi garantează că ce spune acest Iisus care a fost răstignit este Domnul, este Domnul Domnilor. Adică se merită să mergem pe mâinile Lui. Se merită, pentru că tot ce a spus s-a confirmat la înviere. La învierea Domnului Iisus Hristos este dovada aceasta a promisiunilor valabile, reale. Adică creștinismul este religia mormântului gol, așa cum se spune în popor. Noi îl avem pe Hristosul mort, dar înviat. Și alții au murit în ziua de vinere. Au murit cel puțin, trei au murit în ziua aceea. Dar numai unul singur a înviat. Că acesta este Dumnezeu, adevărat din Dumnezeu adevărat. Mă leg de acest mesaj al învierii. Mă leg de această zi de bucurie. Și încerc să trăiesc în săptămâna aceasta normal. Să nu-mi pun nicio haină specială, formală. Să nu-mi pun o mască a fățărniciei. Să nu-mi pun o mască a religiozității. Să n-am în inima mea, să n-adun în inima mea toate gunoaiele lumii, să nu las ca bișnița de pe Via Dolorosa să îmi inunde viața și să văd toate drăcoveniile de acolo, să văd toate picturile și toți zeișorii pe care i-am văzut acolo, să nu fiu atras de lucrurile acestea care încântă ochiul, ci să mă gândesc că săptămâna aceasta a fost pentru mine să-mi ia Hristos păcatele și să-mi asigure veșnicia. Asta și asta trebuie să fac, să trăiesc normal, să trăiesc, să dau impresia că, domnule, acum îs altfel. Nu? Îs la fel, vine și luni, vine și marți, o să vină și cealaltă săptămână. Și dacă doar în săptămâna asta, în an, eu voi fi altfel, înseamnă că sunt parte din acea comunitate din Ierusalim de fățarnici care ne întoarcem la ale noastre după sărbătoare. Și nu cred că Domnul asta vrea. Cred că Domnul vrea ca să rămânem
În momentele de sărbătoare, aceeași. Să fim naturali, să fim originali. Și dacă suntem originali, restul nu mai contează. Mulțumesc foarte mult, Sorin, îți mulțumesc foarte mult pentru încurajarea pe care ai spus-o acum la final și de asemenea pentru emisiunea aceasta, care a fost o emisiune extraordinară, o bucurie să stăm de vorbă și mai mult să ne împărtășim din Cuvântul lui Dumnezeu. În speranța că cei care ne-au ascultat vor lua aminte la cuvintele tale și la îndemnul acesta de a ne întoarce cu toții cu fața către Dumnezeu, încheiem și noi emisiunea aceasta cu mulțumirea, bineînțeles că ai fost prezent cu noi, că ți-ai alocat timp din timpul de slujire și de familie și ne-ai împărtășit din Cuvântul lui Dumnezeu și mai ales din tema aceasta frumoasă a intrării Domnului Iisus Hristos în Ierusalim. Noi de aici ne rugăm pentru misiunea pe care tu o faci acolo în Biserica Sion, pentru lucrarea pe care o faci. Așteptăm cu nerăbdare articolele tale. Știu că Dumnezeu ți-a dat darul acesta de a scrie. Folosește-l la maxim și de asemenea, bineînțeles, te așteptăm și la alte emisiune, zic eu, cât de repede, viitor apropiat. Mulțumesc! Stimați prieteni, vă mulțumesc în mod special pentru seara aceasta, vă mulțumesc că și de data aceasta ne-ați primit în casele dumneavoastră. Până data viitoare, noi vă spunem la revedere!